Mă numesc Elena Barcanu și sunt cercetător științific la SCDL Buzău. Eu voi începe sesiunea noastră de prezentări intitulată Legumele, pastile de sănătate zilnică. Vă voi spune astăzi câteva cuvinte despre diabet și ce putem face dacă suferim de această afecțiune. Diabetul apare atunci când corpul nu produce suficientă insulină, adică diabet de tip 1, sau când corpul produce insulină, dar nu o poate folosi corect, adică diabet de tip 2. Diabetul este în prezent a patra cauză de deces în țările dezvoltate. La ora actuală, 8% din populație suferă de diabet zaharat, o boală metabolică cu implicații majore asupra sănătății și a stilului de viață. 90% dintre diabetici au diabet zaharat de tip 2. Atunci când apar dereglări asupra organismului, plantele vin în ajutorul nostru. Iată că astăzi vom discuta despre Momordica carantia sau, mai simplu spus, castravetele amar sau castravetele pentru diabet. Oamenii de știință supranumesc această plantă insulina verde, fiind o plantă cu acțiune insulinică, adică sporește secreția de insulină la nivelul pancreasului. Multe cercetări arată că această legumă determină creșterea producției de celule beta din pancreas, ceea ce duce la o îmbunătățire în producerea de insulină din organism. Insulina vegetală conține 17 aminoacizi, din care 16 sunt identici cu aminoacizii insulinei bovine folosite în medicina tradițională. Fructul de momordica conține o gamă largă și complexă de substanțe chimice. Ceaiul din frunze, ca și fructul, sunt folosite pentru diabet, dar și ca antiviral pentru pojar, hepatită și condiții de febră. Totodată este folosit pentru tratarea diverselor răni, infecții externe și interne, precum și împotriva viermilor și paraziților intestinali. La SCDL Buzău se găsește această plantă cu proprietăți vitale pentru diabetici de tip 2. Avem două soiuri omologate, Rodeo cu fructul imatur verde închis și Brâncuș cu fructul imatur verde deschis. Semințele din cele două soiuri se comercializează la magazinul nostru, dar primim și comenzi online pentru livrări în țară. Când începe sezonul răsadurilor, avem de asemenea la vânzare cele două varietăți. Dacă sunteți din Buzău, puteți face o comandă la magazinul nostru și vă putem oferi fructe de castravete amar. Vă mulțumesc frumos!